Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Nu mi este deloc ușor să abordez subiectul de astăzi, mai ales că pe canalul meu se pot preumbla rude de ale mele, cunoștințe din viața de zi cu zi și care mă pot judeca mai mult sau mai puțin greșit pentru ceea ce voi mărturisi, dar așa cum cred că viața aceasta este unică și prețioasă și că este un dar de la Dumnezeu, mi-am propus să nu o ascund după perdele. Voi lăsa experiența mea proprie de viață și povestea mea proprie și personală la cheremul vostru al tuturor, în lumea duală, să fie judecată conform judecății lumești, cu scopul ca pe câțiva pe care îi va atinge să îi trezească la o nouă realitate. Voi aborda teme care țin foarte mult de partea mea de umbră, de partea mea ascunsă, și pentru acest lucru mi-am pregătit un citat, care este citatul meu preferat din toate timpurile, din Terențius, prin care voi folosi un fel de disclaimer sau un fel de atenționare a tuturor celor care vor fi șocați, care mă vor lua în derâdere, care mă vor ridiculiza în comentarii. Așa că vă voi confesa următorul lucru. Homo sum, humani nihil, a me alienum puto. Sunt om, nimic din ce este omenesc nu mi este străin. Pentru aceia dintre voi care considerați că sunt doar un înger sau doar o ființă plutitoare pe vibrații înalte, am să vă mărturisesc că experiența de viață care m-a dus în acest punct din viața mea nu este una deloc plăcută și am reușit totuși să o transform, să o alchimizez, să o metamorfozez și să ajung la cunoașterea pe care o expun astăzi benevol tuturor celorlalți. Haideți să începem cu începutul după un intro atât de serios și dacă e nevoie să-mi iau pauze pe alocuri, o voi face pentru că nu este deloc ușor să-mi expun experiența proprie de viață. Aș fi putut să spun că este vorba despre o prietenă, despre o cunoștință sau despre o fată oarecare, dar mulți dintre voi sunteți destul de inteligenți să deduceți că toate lucrurile despre care vorbesc sunt propria mea poveste de viață. Lamia s-a născut într-o familie unde a avut un tată destul de autoritar, era foarte dominant, îi plăcea să controleze în exces absolut orice, pe care ulterior ea a descoperit că ar putea să-l integreze foarte ușor în categoria oamenilor narcisiști. Tatăl acesta era lipsit de orice formă de afecțiune. Nu se săruta cu mama de față cu mine, nu își arăta afecțiunea nici față de fetele sale. Iar ulterior, când am ajuns la pubertate, a început să pună un zid și mai mare între mine și el. De fiecare dată când alergam de la joacă și mă întorceam și mă așezam în brațele lui, mă respingea cu violență, da? Spunea, du-te de aici că ești fată mare de acum. Probabil pentru că îmi tresăltau cărnurile pe mine, pentru că dezvoltasem și eu niște sâni și probabil că simțea în interiorul său anumite porniri sexuale, pentru că tatăl, la bază, este și el un bărbat. Așa că fetița din mine, bineînțeles, a luat toate aceste mesaje, care sunt nicicum la exterior, deci omul n-a făcut cu intenția rea absolut nimic, dar pe care le-a perceput ca fiind acte de respingere, de neacceptare, de abandon și așa mai departe. Tatăl meu s-a concentrat întotdeauna pe educația mea. Vrea să fac în fiecare vară 10 probleme la matematică. Îl interesa să mă descurc în orice situație. M-a dus chiar când aveam vreo 5 sau 6 ani la Poșta Română cu niște bani în mână să plătesc o factură, cu scopul de a mă învăța greutățile vieții și cum să mă descurc să-mi plătesc sigură facturile, cum să mă descurc să dibuiesc care este ghișeul corect în fața căruia ar trebui să mă așez, cum să socializez cu oamenii și cum să dezvolt această capacitate în mine de a pune întrebări pentru a-mi rezolva propriile probleme. Azi așa, mâine așa, această fetiță s-a transformat într-o femeie. A fost aruncată de avalma în această lume și bineînțeles că a început să ia contact cu bărbații. Un mic amendament pe care uitam să-l spun este acela că tatăl meu nu mi-a permis niciodată să merg în discoteci, nu mi-a permis să vorbesc cu băieții nici măcar la telefon pentru a le spune care sunt temele noastre sau pentru a întreba care sunt temele pe care le avem pentru a doua zi la școală. M-a ținut întotdeauna la distanță de sexul opus, considerându-l ultra periculos și pentru că probabil își proiecta propriile sale activități și acțiuni din tinerețea sa, când fugărea femeile și avea doar gânduri necurate cu ele. Așa că Lamia, în momentul în care a împlinit 18-19 ani și trebuia să plece de acasă pentru o facultate, a ieșit în lume complet neprotejată împotriva acestui animal feroce numit bărbatul. La început, bineînțeles că a intrat în tot felul de relații, ușor timidă, ușor temătoare. Fiind ușor timidă și ușor temătoare, atrăgea în viața ei bărbați dominanți, agresivi, care erau foarte outgoing, cum îmi place mie să spun, care știau să ceară din start ceea ce își doresc, dar văzându-mă atât de moale și temătoare, mă respingeau din vari motive sau probabil îi respingeau eu pe motivul că sunt nesimțiți, că sunt nepoliticoși, că sunt cam vulgari, etc.
Nu știam că în mine se întipărise, de fapt, tiparul propriului meu tată. Nu știam că în mine, de fapt, se clădise imaginea bărbatului ideal. Și am mers astfel prin relații prin care am tot găsit bărbați foarte hotărâți, foarte determinați, care reușeau să-și impună punctul de vedere în fața mea. Dar eu avusesem această figură deja implantată în creier încă din copilărie. Acești bărbați mi se păreau că încearcă să mă domine, încercau să-mi ia din valoare, încearcă să mă controleze și nu mi-aș mai fi dorit să continui același tipar pe care l-am avut cu propriul meu tată. Dar la miuța cea mică, fetița aceea despre care vă vorbeam, pe măsură ce primea toate aceste feedback-uri sau toate aceste semnale din partea tatălui ei, începuse să-și clădească în interiorul ei imaginea unui animus răutăcios, unui bărbat ascuns în sufletelul ei, care să lupte cu toate forțele sale împotriva a ceea ce a văzut la exterior și nu i-a plăcut. Astfel, în interiorul meu s-a creat un bărbat dominant care să răspundă cu forță la forță. Se crease în mine un bărbat care să răspundă cu putere împotriva puterii. Se crease în mine un bărbat care să țină piept oricărui alt bărbat. De aceea, toate relațiile pe care eu le-am avut nu fuseseră pe placul sufletului meu. Le găseam cu sururi, le găseam tot felul de defecte. Ăla e un prost, ăla e un fraier, ăla prea și-a deschis inima în fața mea, ăla prea încearcă să mă controleze, ăla prea mă duce el unde vrea să mâncăm ceva la un restaurant, etc. Și îi respingeam, și mă despărțeam, și cunoșteam, și iar mă despărțeam, etc. Până când la un moment dat în viața mea mi-am găsit un partener cu care am relația și în prezent. Dar acesta era rănit pe parte de mamă. Toate acele aspecte care în el erau dominante nu mă afectau, pentru că erau dominante pe alte capitole din viața mea. N-a încercat să-mi controleze cu cine vorbesc, când ies cu prietenele, n-a încercat să mă controleze pe toate alte aspectele care pe mine nu mă interesau, dar era foarte slab pe toate aspectele pe care tatăl meu era foarte puternic. Tatăl meu repara îndată ceva în casă. Reușea să amestece repede un pic de Ipsos ca să acopere o crăpătură. Tatăl meu se descurca în orice circumstanță. Tatăl meu era agresiv, tatăl meu era direct, tatăl meu controla absolut totul, se îngrija ca toată lumea să aibă ce mânca, etc. Și bineînțeles că eu mi-am găsit un partener pentru care continuitatea la job nu era atât de importantă. Nu trebuia musai să iasă la pensie din acel job. Erau foarte ok și dacă avea pauze între locurile de muncă. Ulterior, în relația de cuplu, la Mia începe să-și manifeste dominanța și și-o manifestă prin aspectele sale de umbră. Animusul ei, bărbatul care este crescut în interiorul ei, locuiește în casă cu un alt bărbat. Ce se întâmplă când doi bărbați se întâlnesc în același loc? Bineînțeles că vor încerca să se domine reciproc. Astfel, în la Mia se dezvoltă o frigiditate care se manifestă pe o perioadă foarte lungă de timp. Încep să mă bâlbâi și îmi cer scuze, dar sunt subiecte foarte, foarte sensibile. Nu reușeam să mă deschid în fața dorințelor impetuoase ale acestui partener de viață. Mi se părea umilitor să fac anumite lucruri în dormitor, pentru că cine s-ar simți umilit? Un bărbat care este violat de un alt bărbat în pușcărie, spre exemplu. Așa că acesta, când venea cu tot felul de pofte și dorințe și idei mai deșuchiate, mie mi se păreau absurde, ieșite din comun și că m-ar îngenunchea și că m-ar reduce la ceva care este foarte umilit și foarte josnic. Așa că pentru mine, relațiile din dormitor erau foarte năclăiate, transpirate, obositoare. Trebuia neapărat să domin și să controlez eu pe celălalt. Trebuia să-l fac eu pe el să se simtă umilit. Nici de cum să fiu eu în poziția submisivă. În viața de zi cu zi îl cicăleam și îl ciondăneam pe la toate colțurile pentru că nu reușește și pace să înlocuiască, domnule, un bec. Că vai de mine, pentru orice neajuns din casă, chema un instalator sau un ajutor care să ne repare lucrurile. Îi reproșam toate acele lucruri pe care tatăl din mine mi le reproșa mie când eram mică. Învață să te descurci în orice situație. De ce nu te descurci în orice situație? Nu mă interesează că ăla nu poate sau că ăla nu poate, tu trebuie să poți. Și revărsam toată dihania din mine asupra acestui partener. Relația mea cu el, ulterior, s-a dezvoltat a fi foarte toxică. Bineînțeles că la un moment dat acest om, pentru că se simte reprimat aici, se simte reprimat colo, începe în viața lui secretă să se uite pe Instagram la alte gagici care ofereau din plin sexualitate, care își arătau corpul foarte lejer, care se prezentau în desuuri, care erau foarte relaxate în feminitatea lor.
Acest lucru pentru mine a însemnat trădare. Vai de mine, mă trădează. Faptul că te uiți la niște poze cu femei cu sânii mari este absurd. Cum poți să-mi faci mie asta în relație? Cum poți să mă trădezi? Cum poți să-mi înșeli mie încrederea când eu doresc să exercit tot controlul asupra acestei case? Dar la Mia, ulterior, a început să lucreze cu ea însăși. A început să se autoanalizeze și să-și vadă aspectele de umbră. Și acum sunt detalii pe care urechile pudibonzilor ar trebui să le ignore sau să închidă un pic acest material. Aspectele de umbră din viața noastră, spuneam eu, se manifestă atunci când nu ne vede nimeni, atunci când suntem singuri în casă, când credem că suntem într-un spațiu foarte safe, să scoatem dihania un picuț din dulap ca să mai iau un pic de aer. Așa că de câte ori prietenul meu pleca din casă, bineînțeles că exploram site-urile pornografice. Nu-mi spuneți acum că, vai de mine, ce păcătoasă ești, am intrat de curiozitate la început. Ulterior am văzut că existau anumite categorii specifice pe care aș putea să le studiez. Categoriile pe care am intrat le-am confesat la un moment dat unei prietene și am rămas șocate amândouă pentru că aveam aceeași afinitate. Ne uitam la bărbați în vârstă neputincioși care erau profitați de niște fete tinere. În acel moment mi-am dat seama, de-abia când am mărturisit asta la nivel conștient, pentru că eu făceam lucrul ăsta în secret când nu mă vedea nimeni, dar când mi-am confesat acest aspect prietenei mele cu care am putut să-mi mărturisesc această latură de umbră, ne-am dat seama amândouă că amândouă aveam tați mult mai în vârstă față de mamele noastre. Diferența de vârstă dintre tatăl meu și mama mea este de 15 ani. Eu pe tatăl meu l-am văzut întotdeauna cu părul alb, l-am văzut în vârstă. Și de fapt, în acele site-uri pornografice căutam o fată tânără care să-l abuzeze, să-l batjocorească pe un bătrân neputincios. Încercam să mă răzbun pe propriul meu tată. Mă uitam la acele filme în care femeile erau dominatoare și care îi călcau în tocuri pe bărbați, care îi maltratau, care îi biciuiau, care le ordonau ce trebuie să facă, pentru că în sinea mea voiam doar să-mi pedepsesc tatăl. Când mi-am descoperit aceste aspecte de umbră, bineînțeles că am luat acest tipar și l-am pus peste relația pe care o aveam cu partenerul actual. Și mi-am dat seama că în orice situație îl deziceam, îl criticam, nu-i mai spusesem un compliment de ani buni de zile, nu-i spusesem niciodată că este frumos, nu-i vedeam nicio calitate. Cu fiecare ocazie cădeam de acord. Îmi plăcea doar să-i scot în evidență defectele. Nu poți să faci aia, vai de mine ce slăbătură de om ești, că nu se lipește carnea de tine, nu te pricepi la absolut nimic, etc. Nu doar în site-urile pornografice ne putem vedea latura de umbră, ci în toate celelalte lucruri pe care le facem în absența partenerului nostru. În lipsa lui îmi permiteam să fiu leneșă, să las casa să se umple de mizerie. De față cu el îi arătam cât sunt de vrednică și cât pot să bibilesc, să spăl rufe, să fac o grămadă de treburi. Dar de câte ori pleca vreo 2 zile la munte, atunci zăceam în mizerie cu farfuria de cartofi prăjiți pe piept, mâncând în pat, bând în pat, stropind patul cu cafea, etc. Eram un grobian, eram un bărbat grobian care putea în sfârșit să se lase în maxima lui împuțenie umană, astfel încât atunci când vine partenerul să strângă repede totul și să acopere toată mizeria, să o îngroape înapoi în dulapul secret. Ce alte lucruri mai făceam eu în absența lui? Bineînțeles că, probabil, mă masturbam sau făceam tot felul de lucruri care erau reprobabile, pe care le-aș fi ascuns în veci față de el. Reușeam să-mi ofer mie acea satisfacție pe care nu reușeam să-i o comunic verbal, în mod direct, lui. Nu puteam să-i spun că îmi doresc ca în relația noastră sexuală, în aventurile noastre din pat, să mă supună și să mă ia în fel și chip, pentru că acele lucruri ar fi contravenit bărbatului din mine. Cum, Doamne, iartă-mă, să-i cer bărbatului meu să mă abordeze ca și când m-ar viola sau ca și când am fi într-un scenariu de film în care el este un bărbat care mă ia prin surprindere și mă posedă în ciuda rezistențelor mele. Aceea era doar partea de umbră, pentru că la exterior eram un bărbat care dorea să fie totul sub controlul său. Și mă uitam la tot felul de lucruri dubioase și încercam să-mi fac cu mine însămi toată acea satisfacție pe care nu aș fi putut să o verbalizez și pace. O ascundeam chiar și de mine însămi. Și am dat pe Facebook și în postarea mea pe care am postat-o pe canalul de YouTube Alchimia Spiritului în secțiunea Community, acel citat din Dostoevski care mărturisește așa: există anumite secrete în fiecare din noi pe care nu reușim decât să le comunicăm în taină prietenilor noștri cei mai apropiați.
Există alte taine pe care ni le mărturisim doar nouă însăne în taină. Și sunt alte taine pe care nu reușim să ni le mărturisim nici nouă însăne. Da? Sunt atât de tainice încât ne este frică să le recunoaștem. Și concluzia lui Dostoevski era: cu cât un om este mai decent în viața de zi cu zi, în spectrul vizibil al acestei lumi, cu atât ascunde balauri și demoni mai mari în tenebrele umbrelor sale. Așa că Lamia, care era decentă, care nu se sărută în public, care nu ar face toate pozițiile sexuale în pana mea cu nimeni, în particular și-ar fi dorit să exploreze toate aceste lucruri. Și acum, luând exemplul meu, puteți să-l aplicați pe experiența voastră de viață și să vedeți că la exterior ați manifestat vis-a-vis de partenerul vostru imaginea tatălui vostru. Practic, în relația voastră de cuplu se află tatăl vostru și partenerul vostru de viață. Doi bărbați care se împung în coarne constant. Dar în viața voastră privată, voi sunteți exact opusul tatălui vostru. În umbră a fost împinsă toată feminitatea Lamiei, toată dorința ei de a-și explora sexualitatea și corpul, toată dorința ei de a putea fi indolentă și de a nu executa lucrurile perfect așa cum și le propunea tatăl ei. Lamia aceea care habar nu are cum să se descurce în viață, Lamia aceea care poate fi și proastă și toantă, etc. Și toate aceste aspecte sunt ținute într-un dulap secret. Iar acum vreau să mai explorăm un pic această latura noastră secretă de umbră. Știu că o să mă pierd în gândurile mele pentru că sunt foarte multe lucruri care îmi sar în conștient în momentul în care vorbesc despre ele, dar încerc să-mi adun gândurile și să le prezint cumva într-o formă rațională și logică, astfel încât să poată fi înțelese de toată lumea, care are capacitatea de a-și deschide percepția și de a nu judeca în termeni de bun și rău ceea ce relatez. Pentru mine este absolut bun tot ce mi s-a întâmplat, fie că a fost bun sau rău, doar pentru că am avut posibilitatea să învăț din ele. Dacă eu am avut posibilitatea să învăț și să evoluez din aceste lucruri, înseamnă că s-au dovedit a fi niște lucruri binecuvântate în viața mea. În viața noastră, la un moment dat, îmi este foarte greu să-mi unesc gândurile, conștientizăm toate aceste lucruri și începem să facem această autoanaliză, să ne privim cu oglinda în sertarul nostru de umbră și să vedem toate acele lucruri care zac în noi și care sunt secrete, pe care le păstrăm deoparte din punctul de vedere al tuturor. Mi-am pierdut complet gândurile, oameni buni. Pentru că este un subiect foarte, foarte sensibil, m-au luat deja toate transpirațiile și relatarea experienței mele de viață nu este deloc una ușoară. O să-mi iau o pauză să mă gândesc și dacă este nevoie să tai această bucată și să editez ulterior, deși nu-mi face plăcere să editez. Filmez totul ca... Mi-am luat o scurtă pauză pentru că am intrat într-un loc foarte, foarte tenebros și nu mai reușeam să-mi reculeg pur și simplu gândurile, să devin din nou logică și rațională și structurată. Pentru că în momentul în care mă confrunt cu imaginea tatălui meu, care era logic, rațional și structurat, devin Lamia aceea care poate fi toantă, rătăcită, plimbată prin gânduri. Dar mi-am revenit acum și mi-am adus aminte despre ce vreau să vorbesc. Faceți un pic acum o comparație între povestea mea de viață și încercați să o transpuneți peste povestea voastră proprie de viață. Poate nu ați avut un tată dominant, poate ați avut un tată care era mai mult tipul de om cârpă, da? Pe care se ștergeau pe picioare toți ceilalți. Sau poate că ați avut un tată absent, poate n-a existat sau poate a plecat la muncă în străinătate și nu a fost prezent în viața voastră. Dar acum, revenind strict la capitolul sexualitate, și nu doar acesta, învățați să extrapolați toate subiectele despre care vorbesc, revenind la capitolul sexualitate, noi, ca femei, în energia noastră feminină vindecată, trebuie să fim o energie magnetică, primitoare, să fim femei îngăduitoare, înțelegătoare, calme, să putem să ne oferim iubirea cu dezinteres și să fim foarte, foarte relaxate în propriul nostru corp. Femeia trebuie să fie foarte mândră de nurii ei, de ceea ce posedă în corpul ei. Să nu se judece aspru că are sânii prea lăsați, prea mici sau prea mari. Să nu se judece aspru pentru că are niște burți sau că are niște coapse prea mari. Da? Trebuie să se accepte în deplinătatea ei, să știe că ea este moliciune, feminitate, vulnerabilitate. Dacă eu aș fi în acest mod, și am ajuns la acest mod după foarte, foarte mulți ani de lucru cu mine însămi, o parte de lucru inconștientă și o parte făcută în mod conștient, mi-am dat seama că și sexualitatea noastră este strâns legată de tot aceleași concepte. Astfel,
Pentru unele femei este de neconceput să facă sex oral, sex anal, în afară de poziția misionarului, cea clasică pe care au văzut-o la membrii familiei ei. Aceste femei sunt oripilate dacă le spui despre aceste lucruri, dar unele dintre ele sunt doar oripilate la nivel conștient când vorbești unul la unul cu ele, pentru că n-ar vrea să divulge secretele care se desfășoară în dormitor. Altele recunosc cu foarte mare relaxare că au încercat și au probat de toate. Au încercat inclusiv poziții sexuale foarte, foarte ciudate. Dar acesta nu este neapărat un lucru rău. Aceea este o femeie permisivă. Aceea este o femeie care se dedică total în pat partenerului său. Ea își spune practic, precum împărăteasa din tarot, tot ce am eu, tot ce posed eu, tot ce este corpul meu, ți-l dăruiesc din totalitatea inimii mele. Dar când o femeie nu poate accepta să întâlnească toate acele dorințe și pofte ale bărbatului? Nu poate accepta atunci când este pe energie masculină predominantă. Pentru că o femeie nu poate să facă toate aceste 3 tipuri de sex sau poate multe altele care există, când ea este tot bărbat. Este, cum spuneam eu, ca și când 2 bărbați s-ar întâlni în pușcărie și unul ar încerca să-l fecundeze pe celălalt în zona anală, da? Acela se simte umilit, jegos, îngenunchiat, rușinat, se simte vinovat, se simte prost, îi vine să ucidă. Și atunci, în dormitor, totul se transformă într-o luptă de dominanță, totul într-o luptă de putere. Nimeni nu poate să recunoască de ce femeia la un moment dat dezvoltă boli ale aparatului genital, fie că dezvoltă candidozele acestea recurente care se manifestă la toate femeile, fie că ciclul ei durează vreo 12 zile în lună, prin care se protejează practic de contactul sexual cu partenerul ei, fie că brusc are niște migrene, fie că brusc are niște investigații medicale sau niște antibiotice pe care trebuie să le ia. Ea de fapt își pune o barieră mentală împotriva relaționării sexuale cu partenerul ei și își ia pauza, își pune zidul sau distanța necesară între ea și acesta. Nu vrea să copuleze, nu vrea să facă sex, nu vrea să facă dragoste cu el. Îl respinge. De ce îl respinge? Pentru că este pe energie masculină. Aș putea să merg mai departe cu această energie masculină sporită în femei, care le aduce pe unele în pragul de a fi imposibil să rămână însărcinate. Dificultatea femeilor de a rămâne însărcinate se datorează în mare parte dezvoltării acestei energii masculine în ele. Nu pot rămâne însărcinate pe o perioadă lungă de timp acele femei care sunt foarte autoritare, foarte dominante, care au o carieră profesională foarte înfloritoare, care se luptă cot la cot cu bărbații, care negociază și strategizează tot felul de tactici în afaceri, etc. De ce? Pentru că acele femei sunt setate să opereze pe energie masculină, pe rațiune și logică și mai puțin pe permisivitate, vulnerabilitate, feminitate, candoare, căldură maternă. Dacă tu nu ai în tine energie feminină, îți lipsește energia maternă. Iar energia maternă este energia mamei pământ, mamei Gaia, care poate să activeze în pântecul tău, în uterul tău, posibilitatea creierii vieții. Viața trebuie primită în pântecul tău. Dar dacă tu ești pe energie de luptător, pe energie de protector, de erou care luptă împotriva unui inamic, atunci ești ca un fel de RH negativ care anihilează întotdeauna dușmanul, dușmanul fiind copilul care dorește să ia naștere în pântecul tău. De la toate aceste răni pornesc foarte multe probleme pe care ulterior le manifestăm asupra partenerilor noștri de viață. Și pentru a nu bălmăji aiurea, deși sunt acum pe foarte multă energie feminină, empatică, caldă, și mi este foarte greu să structurez și să am o anumită logică în ceea ce transmit, vreau totuși să vin cu niște bullet points-uri sau niște puncte de la capăt prin care să ilustrez că relația cu tatăl nostru reprezintă relația pe care o avem cu partenerul nostru și reprezintă identitatea noastră socială. Și mi-am notat eu aici cele 3 tipuri de tată pe care o fată îl poate avea în copilărie. Există tatăl autoritar, dominant, ce spun eu, aia faci, da? Și astfel fata se dezvoltă după chipul și asemănarea tatălui său. Ea își va pedepsi constant partenerul pentru toate imperfecțiunile sale. Ea nu tolerează imperfecțiunea, la fel cum tatăl ei nu a tolerat imperfecțiunea la ea. Va judeca toate acele lucruri pe care tatăl ei le-a judecat la ea și își va domina și anihila partenerul. Această femeie, în general, va găsi
de cuviință să ocupe și să controleze toate procesele casei. Eu decid la ce restaurant mâncăm, eu decid în ce vacanță plecăm, eu decid ce punem pe masă, eu decid educația copiilor, eu alerg cu actele încolo și încoace, eu mă ocup de toate lucrurile de achiziție de mașini, etc. Și această femeie va avea în general un partener care va căuta să facă cât mai multe activități în afara casei sale. Acesta va găsi tot felul de scuze să fugă pe afară. Mă duc eu să fac cumpărăturile, mă duc eu să spăl mașina, mă duc eu să fac nu știu ce treburi. Pentru că este sufocat. Acel bărbat este strâns de coaie în propria sa casă. El este făcut sau redus la stadiul de muierușcă, de femeie. El nu poate să sufle energie masculină în acea casă în care tu ai îngroșat aerul, l-ai făcut să fie vâscos prin testosteronul pe care îl manifesti la exterior. Și poate suna dur și dacă aș rupe acest fragment și l-aș pune într-un short, toată lumea m-ar acuza că sunt o rătăcită, pentru că nu ar asculta întregul context al problemei. Dar nu există numai tați dominanți și autoritari. Există tatăl pe care l-am denumit, între ghilimele, tată cârpă. Sau tată preș de la intrare, cum vreți voi să-l numiți. Dacă fetița se naște într-o familie în care mama îl flutură pe bărbatul ăla după cum vrea ea, dacă fata se naște în această familie în care tatăl nu are absolut nicio autoritate, nu poate să decidă absolut nimic, îl vede tot timpul că zice da mămicule în fața soției sale, atunci această fată va crește cu această mentalitate. Identitatea ei socială va fi de persoană sau personaj cârpă. Toată lumea o va călca în picioare, toată lumea o va nesocoti, toată lumea o va desconsidera, nu o va valoriza, nu va pune preț pe ea. Și atunci, ce fel de partener va atrage ea în viața ei? Va căuta un partener care să o calce în picioare, care să o devalorizeze, care să o jignească, care să o umilească. Pentru că ea asta a văzut la figura care ar trebui să fie stâlpul și coloana ei vertebrală. Această femeie va avea un partener dominant, meschin, care o va înșela, care o va călca în picioare, care nu va pune preț absolut deloc pe dorințele ei, care va face ce îl taie capul și care va considera că ea este doar o sclavă care trebuie să-i satisfacă nevoile de gospodină în casă. A treia categorie de tată este tatăl absent. Bineînțeles, acestea pot fi mult mai multe, mult mai variate, dar eu le-am identificat pe acestea ca fiind mari și late. Da? Tatăl absent, care este în viața unei fete care a crescut fără tată. Sau tată absent, care a crescut într-o familie în care acesta a fost plecat, părinții lor au fost divorțați și a fost crescută exclusiv de mamă. Atenție, ca tatăl să fie absent nu înseamnă ca prezența lui fizică să nu fie de față, pentru că tatăl poate fi foarte dominant sau poate fi și un tată cârpă în aceeași familie în care tatăl lipsește, dacă mama, în cazul în care soțul ei a decedat, îi readuce în conștient anumite amintiri despre tatăl ei fetiței. Fetița poate să se hrănească cu o imagine a tatălui din lucrurile pe care mama le relatează. Dar tatăl poate fi absent în condițiile în care mama nu îi spune absolut nimic și păstrează acest subiect ca fiind tabu. De fiecare dată când se iscă subiectul tată, mama închide orice portiță de comunicare cu fetița ei. Când tatăl este absent, ce se întâmplă cu această fetiță în propria ei viață? Acum puteți să deduceți și singuri. Fetița este absentă în propria ei viață. Îi lipsește propria ei coloană vertebrală, propriul ei stâlp în această viață. Va fi acea făptură care este nevăzută, neauzită. Orice ar spune, nimeni nu-i ascultă opinia, toată lumea o ignoră, o dă la o parte. În situații mai grave, acestea sunt femeile care recurg la sinucidere. Sunt femeile care nu reușesc pur și simplu să găsească un echilibru în viață. Sunt femei care se simt atât de nevăzute și de neapreciate în această lume, încât se întreabă la ce bun, de ce mai exist, ce rost mai am eu pe acest pământ. Dar acestea, bineînțeles, sunt cazuri extreme. Așa că v-am prezentat acum cele 3 cazuri de feluri de tată, da? Prin care puteți să identificați femeia care a devenit ulterior. Femeia în devenire pe care lumea o percepe este după chipul și asemănarea tatălui. Iar tenebrele ei și umbrele ei se ascund în momentele în care aceasta este singură, în momentele în care aceasta este fără de partenerul ei, în momentul în care nu-i atârnă nici copilul de poale și nu are nici măcar animăluțul cu care locuiește în domiciliu de față. Nu este prezent. Voi relua aceste aspecte. Există tatăl autoritar dominant care face femeia să devină autoritară dominantă până la punctul în care îl face pe bărbat să fugă de ea.
Este și cazul femeilor care sunt în permanență singure și care nu reușesc să-și stabilizeze nicio relație, pentru că ele sunt atât de mult în energie masculină încât bărbații pur și simplu alunecă ca pe o suprafață netedă și zboară care încotro. Nu pot intra în aceeași casă în care un mascul deja a impregnat teritoriul. Da? Este un teritoriu deja marcat. Ei nu au cum să-și pună chiloții acolo pentru că urlă aia din partea cealaltă că ăla este spațiul destinat ei. Nu poate să-și taie liniștit o felie de pâine la masă pentru că cineva îi spune că a făcut firmituri. Păi și atunci unde să locuiască acest bărbat? El va pleca. Și aviz femeilor singure sau care nu reușesc să-și stabilească o relație să-și facă un reality check asupra acestor lucruri. Și cel mai bun lucru pe care vi-l recomand este, în cazul în care urmăriți pornografie, să vedeți ce vă place să urmăriți. Acele categorii de care sunteți atrase sau dacă vă place să vă masturbați, înseamnă că sunteți fericite cu voi înșivă. Voi nu aveți nevoie de energie masculină pentru că voi sunteți și bărbat. Tatăl cârpă este tatăl care este călcat în picioare, care transformă femeia într-o cârpă. Aceasta va atrage bărbați dominanți, batjocoritori, cei care o vor umili, cei care o vor îngenunchea, cei care o vor trăda. Și îmi scrisese cineva în comentarii că din 11 ani de căsătorie a fost înșelată 10 ani. De ce ai mai stat? Pentru că nu ai rezolvat problema cu tatăl tău. De ce ai mai stat? Pentru că ai refuzat să te vezi pe tine în adevăr. Pentru că tu, pentru bărbatul acela, ai fost o cârpă sau un preș pe care s-a șters pe picioare. Pentru că ai refuzat să-ți descoperi calitățile energiei feminine. Și, bineînțeles, cazul tatălui absent în care femeia consideră că prezența masculină este făcută în viața noastră pentru a ne șterge cu totul de pe hartă. Și acestea vor găsi un bărbat care le va considera, le va devaloriza, nu le va vedea, nu le va auzi, opinia lor nu va conta niciodată și se vor transforma într-un ecou al soțului. Acestea sunt victimele clasice ale bărbatului narcisist. Bărbatul narcisist va considera că el este buricul pământului, că el este centrul universului, că toată relația depinde de el, pe când această femeie va ajunge doar să șteargă geamurile și să încălzească mâncarea. Este tristul adevăr, este un material trist pe care trebuie să-l luați cu o mică doză de sare și să-l înghițiți pe nemâncate. Pentru că este un adevăr demonstrat prin propria mea experiență de viață, atât prin relația pe care am văzut-o la părinții mei, cât și prin relațiile pe care eu le-am dezvoltat ulterior în viața mea. Și acum, ca o concluzie, mi-a plăcut foarte mult de Marie-Louise von Franz, care a fost studenta lui Carl Jung și care a avut o capacitate foarte mare de a analiza aspectele noastre de umbră, în special animusul și anima, cele două figuri sau imagini ale tatălui și ale mamei impregnate în interiorul nostru. Și în citatul pe care l-am postat atât pe Alchimia Spiritului cât și pe Facebook, această femeie spunea, o să parafrazez că nu am citatul de față, că femeia va opune rezistență întotdeauna partenerului său, va fi ca o luptă între bărbați, atâta timp cât nu conștientizează că are în interiorul ei un animus rănit, un animus adică o energie masculină rănită. Va duce o luptă plină de suferințe și viața ei va fi plină de suferințe și greutăți până când nu va conștientiza că ea, de fapt, luptă împotriva figurii tatălui ei. După ce va face pace, atât în mintea conștientă cât și în subconștientă, conștientul are capacitatea de a schimba procesele din subconștient, altfel subconștientul ni le repetă și ni le repetă prin relații noi și parteneri noi în viața noastră, fără să ne dăm seama de absolut nimic, tocmai de aia se numește inconștient, dar în momentul în care conștientizăm ce facem, ieșim un pic în afara problemei, avem posibilitatea să trimitem niște conexiuni neuronale schimbate în subconștient și acum acesta începe să creeze un nou tipar. În momentul în care conștientizezi toate aceste aspecte, vei reuși să faci pace cu figura tatălui tău. Vei reuși să faci pace, de fapt, cu figura pe care tu însăți ți-ai cioplit-o. Da? De aceea se spune să nu-ți creezi chip cioplit. După ce vei realiza acest lucru, aceste noi conexiuni neuronale pe care le-ai iscat în mintea ta vor începe să funcționeze altfel. Și vei vedea că în viața ta vei atrage cu foarte multă ușurință parteneri de viață care vor fi stabili și care vor avea loc în casa ta, aducându-și propria masculinitate, pentru că acum nu se mai cramponează de un alt bărbat, ci se întâlnesc cu o femeie. Și atunci ei vor deveni un singur trup și vor trăi în armonie până la adânci bătrâneți. Această femeie, Marie-Louise von Franz, a spus
că în momentul în care vom face pace cu figura tatălui din subconștientul nostru, atunci animusul se va transforma dintr-o figură ostilă care ne atacă în secret, într-un companion interior ideal. Acesta își va revărsa asupra noastră toate darurile sale și darurile pe care le posedă acest animus vindecat sau energia masculină rănită vor fi, și mi-am notat aici, inițiativă, curaj, obiectivitate și claritate mentală. Toate femeile care funcționează pe un animus rănit pot fi lesne de recunoscut în toate spațiile publice. Sunt acele mămici care sar la beregata unei alte mămici pentru că copiii s-au împuns la joacă. Ele, de fapt, se răzbună pe cineva pe care o văd mai feminină și mai frumoasă decât ele, pentru că sunt un bărbat. Și pornirea aceasta de a sări la atac asupra cuiva este o pornire masculină. Un bărbat sare la bătaie, o femeie niciodată n-ar sări la bătaie. Femeia care este cu animus rănit nu va avea niciodată curaj, nu va face absolut nimic pentru ea însăși, să fie creativă, să inventeze lucruri, să aibă inițiativă, să creeze lucruri noi, să se preocupe de pasiunile proprii. Ea va sta tot timpul cu ochii pe alții, va fi cârtitoare, bârfitoare, va arăta cu degetul, se va ascunde în obiceiurile acestea că cresc copilul și de-aia nu poți să realizezi nimic în viață, pentru că nu are coaiele necesare, nu are curaj să-și ia viața în mâini și să spună pentru ce pana mea am venit eu pe acest pământ, ce trebuie să creez, pentru că nu sunt creată doar să fiu o născătoare și o amestecătoare în cratița cu mâncare. Am venit aici să-mi manifest creativitatea, am venit aici să cânt, să înfloresc, să-L încânt pe bunul Dumnezeu. Totodată vor fi lipsite de obiectivitate. Ele nu vor putea să gândească lucid și să vadă ambele părți ale problemei, să le cântărească din punct rațional. O femeie lipsită de obiectivitate va fi isterică. Isterică pentru că se va crampona de o singură fațetă a monedei. Nu va încerca să vadă că omul din fața ei a greșit doar acum, dar că nu este un nesimțit pe viață. Că femeia de aici este, sau personajul din fața ei este un personaj care este prost în acest moment, dar că nu este prost de binelea și prost absolut. Femeia aceasta va avea capacitatea să spună, da, în acest moment ai greșit și îți iert această capacitate, va avea puterea să ierte, va avea puterea să îmbrățișeze, va avea puterea să fie mamă, pentru că în mamă există capacitatea de iertare pentru copilul ei, pentru toate transgresiile pe care acestea le face, indiferent cât sunt ele de grave. Și va avea, bineînțeles, claritate mentală. Dar o femeie care nu are claritate mentală și se lasă copleșită ca o femeie la menopauză de bufeuri, de pornirile acestea pe care le au orice femeie la menstruație, atunci va răbufni din temir ce, va trata orice subiect de la firma la care e angajată pe o temă emoțională. Nu va sta să analizeze că managerul ei nu i-a dat o mărire de salariu pentru că se află la mijlocul anului și bugetele au fost aprobate la început de an sau la sfârșitul anului trecut. Nu va încerca să aibă claritate mentală. Ea va spune, are ceva personal cu mine, nu-i place de fața mea. Am văzut eu că o iubește pe cealaltă, că se, că se giugiulește cu ea pe la colțuri sau că intră în conversații de lugu-lugu la țigară. Va fierbe văzând doar o singură parte a monedei. Nu va încerca să se întoarcă, să spună, domnule, dar poate că sunt incompetentă, dar poate pentru că sunt o puturoasă și rup ușa la ora 5, poate că nu mă interesează niciodată să fac ceva extra pentru muncă, că nu preîntâmpin niciodată cu bună voință ceea ce managerul meu îmi cere. Va fi întotdeauna focusată doar pe aparențele emoționale. Va spune, nu-i place de fața mea, am văzut eu că mă urăște pentru nu știu ce. Da? Așa că, dragile mele dragi, pentru că acest material vreau să fie ca un material, ca un fel de, șezătoare în care noi femeile ne așezăm una cu cealaltă și ne destăinuim. Ne-am obișnuit atât de mult să ne ascundem mizeriile în propriul dulap încât nici altei femei nu ne mai recunoaștem vulnerabilitățile. Preferăm să spunem, soțul meu e bine, este foarte bine văzut la muncă, deși acasă știm că probabil și-a pierdut jobul, poate că nu este bine văzut, poate că nu aduce suficienți bani, etc. Încercăm să mascăm că nu avem bunăstare în casă și încercăm să epatăm prin țoalele noastre de firmă la exterior. Încercăm să mascăm faptul că nu avem o sexualitate sănătoasă și devenim extrasexuale la exterior, etalându-ne țâțele pe afară. Să vorbim sincer, măcar una cu cealaltă, să îndrăznim să ne destăinuim unei prietene apropiate și să afle și aceea tainele noastre, fără frica că suntem judecate. Că dacă ne judecă, despre ele vorbesc, nu despre noi.
Și această șezătoare vreau să se concluzioneze cu următoarea informație. Privește-te în profunzime. Dacă în prezent îți lipsește inițiativa, curajul, obiectivitatea și claritatea mentală și sunt foarte greu de văzut la o femeie care este captivă în animusul ei rănit, înseamnă că nu ți-ai vindecat rănile. Și pentru a-ți vindeca rănile, puneți această simplă întrebare. Ce ar fi vrut fetița din mine să-i facă tatălui ei dacă ar fi avut putere? Și când mă refer la fetița din tine, nu te gândi cu mintea de acum. Gândește-te cum s-a simțit fetița din tine atunci. Faptul că tatăl meu nu-mi permitea să stau pe genunchii lui când eram la pubertate, nu are absolut nicio legătură cu el. Probabil că eram din ce în ce mai grea, poate puțeam a transpirație, poate că, nu știu, nu mă controlam pur și simplu și eram foarte agitată verbal și îl agitam cu nervii. Habar nu am care erau motivele lui. Dar eu, fetița din mine, am crezut că tatăl meu mă respinge. Am crezut că tatăl meu mă consideră respingătoare doar pentru că mi-am dezvoltat niște forme pe corp care sunt foarte feminine. Și astfel am renunțat la feminitatea mea devenind frigidă. M-am ascuns, întotdeauna nu mi-arătam sânii, nu purtam decolteuri, purtam rochii, oameni buni, purtam pantaloni, mă mascam, încercam să fiu bărbat la exterior, ca tatăl meu poate cândva să mă îmbrățișeze din nou, așa cum o făcea când eram mică. Repet, nu este deloc un subiect ușor cel pe care l-am abordat, îl închei în această notă. Puneți întrebarea, ce ar fi făcut fetița din tine tatălui tău? Și aceste lucruri vezi dacă nu cumva îi le faci partenerului tău actual. Toate lucrurile pe care îi le refuzi, toate lucrurile pe care îi le reproșezi, sunt o dorință a ta de răzbunare împotriva tatălui tău. Tatăl tău n-a avut nicio vină. În cazul în care chiar n-a avut nicio vină și nu te-a violat, nu te-a agresat, nu ți-a făcut nimic. Dar fetița din tine a perceput lucrurile într-un anume fel. Când vei face pace cu acea latură din tine, vei fi făcut pace cu percepția greșită pe care fetița din tine a dezvoltat-o și îți vei îmbrățișa feminitatea, îți vei îmbrățișa căldura. Corpul tău va putea fi îmbrățișat deplin de partenerul tău. Nu te vei mai jena să faci absolut nimic împreună cu el, pentru că femeia doar dă, femeia doar oferă, femeia este doar căldură și iubire. Ea nu oprește, nu suprimă, nu neagă și nu acuză. Acestea fiind spuse, vă pup, sper să vă fie de folos. Poate voi face un material similar și pentru energia masculină, deși prefer să vorbesc doar despre experiențele mele de viață în acest corp și anume în acest corp feminin. Vă pup! Țineți cont de aspectele voastre de lumină, dar și de cele de întuneric. La revedere!